ziua, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea, Elena Cuisi. Astăzi vom pregăti un tort delicios. Ingredientele pentru această rețetă le veți găsi în descrierea videoclipului jos. Într-un mini robot de bucătărie am adăugat biscuiții, răsturnăm biscuiții într-un castron. Peste biscuiți turnăm untul topit, încorporăm untul în biscuiți. Compoziția noastră este gata. Aici am un inel reglabil cu diametru de 20, la bază tapetat cu hârtie de cop și pe margini la fel. Turnăm compoziția de biscuiți, ușor aplatizăm. Cu ajutorul paharului, observați că ridic și deasupra, pe margine. Punem blatul în cuptorul preîncălzit la 175 de grade pentru 15 minute. Dragii mei, așa arată blatul după 15 minute de stat la cuptor. Am să-l las deoparte, timp în care ne vom ocupa de cremă. Într-un bol adaug crema de brânză Philadelphia, zahărul, ouăle, încorporăm totul foarte bine. Semințele de la o păstaie de vanilie. Vai, nu vă spun cum miroase. Adăugăm iaurtul grecesc. Punem tortul în cuptorul preîncălzit la 150 de grade pentru 30 de minute. Dragii mei, după ce am scos tortul din cuptor, l-am lăsat să se răcească complet la temperatura camerei, după care l-am introdus în frigider peste noapte, ceea ce vă recomand și dumneavoastră. Aici am 350 de grame de ciocolată cu alune de pădure, pe care am să pun 2 linguri de ulei. Ciocolata am topit-o la bai marin. Incorporez uleiul cu ciocolata. Turnăm ciocolata. Dragii mei, punem tortul la frigider pentru aproximativ o oră. Dragii mei, am revenit cu tortul. Uitați cât de bine arată. Sperăm din suflet să vă placă această rețetă, cu speranța că și dumneavoastră o veți încerca.
Vă mulțumim că sunteți alături de noi, iar până la următoarea rețetă să ne auzim cu bine. La revedere!